Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi vreau să vă arăt ce fac toți. Stați un pic, câtă efectiv, acum îi filmez. Să vedem ce face frate meu. Asta e frate meu ăsta care arăt eu. Stai să mai... Nu știu unde-i! Băi... Ia. Da. Domnul Bere Cătălin. Eu odată am rămas fără motorină și ulei și gaz la mașină. Uite-l pe domnul băut. Tralalero. Hai, taci! A trecut un helicopter. Tractor. Gata, stați un pic că am pus pauză. Oh, bă, să-mi bag piciorul. Bă, scuzați-mă. Băi, hai că mă duc și eu afară. Numai atâta n-am făcut. Nu să mă prostesc ca prostoci. Da, prost. Să nu-mi ziceți acum limbajul că mă fac de râs. Acum mă îmbrac, nu vă uitați. Gata, am revenit. Așteptați să-mi iau papucii. Să văd ce s-a întâmplat. În ziua 1 am dat-o în pana prostului. Dar ăștia pantalonul că te ciupește în țară. Păi da, caute și tu, Tanu, că mă dau și eu. Ia pantalonul că nu mai te ciupește dacă ai pantalon. Da, transpir în ei. Gata, am revenit. Ia stați un pic să cobor eu. Deci, hai că fug. Oh, bicicleta mea, am uitat să vă arăt. Știu. Cam atât a fost episodul azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să dați un subscribe, să scrieți un comentariu.